guvern și un raport reușește cu succes să atingă noi culmi ale hoției și ale bătăii de joc la adresa cetățenilor. De data aceasta, ținta a fost Delta Dunării, care a intrat în obiectivul baronilor local, mereu în căutare de noi combinații aducătoare de bani pentru ei, familiile și cumetrii care gravitează în jurul lor. Delta Dunării, aflată în patrimoniul UNESCO din anul 1991, cu specii rare de flori și de floră și faună, cu peisaje neatinse de zgomotul modern al omului. De-a lungul decenilor, scurse de la Revoluție, biosfera Delta Dunării a fost răvnită de oameni de afaceri cu gânduri necurate, de politicieni dorici să parvină repede, punându-se în slujba lor, care îi plăteau pentru a emite acte legislative contrare țării. Mii de hectare au fost secate pentru a fi date baronilor agriculturii în exploatație. Bineînțeles, din toată această listă a rușinii, nu putea să lipsească tocmai Marcel Ciolacu. Ce a făcut acesta este ilogic și deosebit de grav. Legea 220 pe 2021, privind paludicultura, a suferit un mic lifting legislativ executat de chirurgul Ciolacu, prin care terenurile cu stuf pot fi înregistrate la cadastru ca pajești, nu ca apestătătoare sau purgătoare. În urma modificării legislative, administrația rezervației biosferei Delta Dunării a trecut în cadastru peste 1000 de hectare în pajiște. Toată această execuție a unei părți din Delta a fost executată în beneficiul a două firme de casă ale PSD. Una dintre ele este condusă de Ștefan Alexandru Stănescu, fiul baronului de Olt, Paul Stănescu. Acesta este un mod veritabil, capo di tutti capi, conducând cu mână de fier județul Olt, ADR Sud-Vest Oltenia, prin fratele său, având legături la ASF și în multe alte zone. Miza cea mare sunt subvențiile europene oferite pentru pajiști, care vor fi drenate de cele două firme de casă ale PSD. Complice la acest jaf este ministrul agriculturii, domnul Florin Barbu, care din postura sa de președinte al Comisiei de Agricultură, Silvicultură, Industrie și Servicii Specifice a preluat și introdus acest PLX respins în Senat acum 2 ani.